Bună ziua, sunt Liviu Popescu și vă prezint analiza zilnică a pieței de astăzi, 1 noiembrie, aici la fxmarkets.com. Bursa de valori din SUA s-a deschis ieri după 2 zile, timp în care a fost închisă din cauza uraganului Sandy, care a lovit coasta de est a SUA. Indicii au fost stabili și aproape fără modificări. Nasdaq se află pe un canal descendent și va rămâne bearish cât timp se tranzacționează sub nivelul de rezistență de 2675. Dow Jones a atins pragul de rezistență puternic la 13.070 și se estimează că va cădea înspre 12.900. Dolarul american s-a depreciat față de majoritatea valutelor, dat fiind că bursa de valori a avut o redeschidere stabilă. Employment Cost Index a înregistrat o valoare mai scăzută decât estimările, de 0,4% față de jumătate de procent, și Chicago PMI se situează la 49,9. ADP Non-Farm Employment Change este estimat la 88,2K față de 162K valoarea anterioară. Unemployment Claims la 371K față de 369K. CB Consumer Confidence la 72,4 față de 70,3 și ISM Manufacturing PMI la 51,2 față de 51,3. Pe piața mărfurilor, aurul a crescut ușor, închizând la $1.720 per uncie. Metalul prețios se află între nivelul de suport de 1.700 și nivelul de rezistență de $1.725, iar străpungerea nivelului de suport de 1.700 ar putea duce aurul înspre $1.687. Țițeiul s-a apreciat închizând la $86 per baril. Crude Oil Inventories va fi prezentat și astăzi și se estimează o schimbare de 2 M baril față de 5,9 M baril săptămâna trecută. Țițeiul își menține nivelul de suport puternic la $85 și ar putea crește până la $90 până la sfârșitul acestei săptămâni. Euro s-a apreciat față de majoritatea valutelor, deoarece German Retail Sales a înregistrat valori mai bune decât estimările. Euro-dolar se află pe un canal cuprins între 1,3150 și 1,28 și ar putea crește până la 1,31. Astăzi, băncile din Franța și Italia sunt închise deoarece este sărbătoare. Euro ultima valoare 1,2968. Lira sterlină s-a apreciat față de dolar după speculații conform cărora Banca Angliei nu va aplica măsuri de stimulare monetară săptămâna viitoare, când se vor întâlni liderii politici. Lira-dolar are un puternic nivel de rezistență la 1,6150, care dacă este străpuns ar putea duce la 1,6220. Astăzi, Manufacturing PMI se estima la 48,1. Lira sterlină, ultima valoare 1,6129. Dolarul australian s-a apreciat față de dolar după ce datele au arătat o situație mai bună decât estimările în cazul aprobărilor de construcție. Dolarul australian-american a atins nivelul de rezistență puternic la 1,04 și se estimează că va sări la 1,03 din nou. AIG Manufacturing a înregistrat o valoare de doar minus 2,4% față de estimările de minus 1%. Astăzi PPI QQ este estimat la 1% față de 0,5% anterior. Australian-american, ultima valoare 1,0377. Asta e tot pentru astăzi, sunt Liviu Popescu și v-am prezentat principalele informații ale pieței valutare aici la fxmarkets.com.